Salutare tuturor și bine ați revenit pe canal, doamnelor și domnilor. Astăzi o să rezolvăm level 15, level 16 din seria noastră Bandit de pe Over the Wire. Acestea fiind spuse, haideți așadar să nu mai pierdem timpul și să ne apucăm de treabă. Să deschid terminalul, desigur, să mă duc să-mi iau parola pentru acest level, care am salvat-o în folderul serii YouTube Parole Bandit. Dau Enter frumușel, o copiez și mergem acum să ne conectăm la SSH Bandit 15, levelul curent. Așa, băgăm parola, Enter, după care o să citim enunțul, să vedem despre ce este vorba în challenge-ul de astăzi. Bun, ați văzut că ne-am conectat. Ia să vedem ce ne spun ei aici. Și că parola pentru următorul nivel poate să fie recuperată, poate să fie primită, retrieved, cum se zice în engleză, dacă trimiteți parola curentă pe portul 30.001 de pe localhost, adică de pe mașinăria lor. Noi ne-am conectat la serverul celor de la Bandit cu userul Bandit 15. Folosind, atenție, zice să ne conectăm la localhost, folosind o conexiune encriptată de această dată de tip SSL și TLS. Ne dau aici niște informații, băieții, care, sincer, dacă mă întrebați pe mine, nu avem nevoie de ele. Eu am încercat să aflu mai multe detalii, nu sunt pentru acest exercițiu, probabil pentru următorul. În schimb, foarte important, un helpful reading material aici jos, după cum puteți observa, avem OpenSSL Cookbook, Testing with OpenSSL, o carte super interesantă online, gratuită, și ceva informație de pe Wikipedia referitor la Secure Socket Layer. O să vă las pe voi să citiți aceste informații, eu o să trec direct la treabă, nu înainte de a preciza că v-am zis de la începutul clipului că m-am chinuit cam o zi jumătate. Eu am luat toate aceste opțiuni de aici la rând, le-am căutat în manual, am încercat să le, cum să zic, în paranteză, să le disec și să aflu mai multe informații. Nu prea am aflat mare lucru, mi-am cam prins puțin urechile, în schimb m-am jucat cu comenzi de tip SS, Netstat, Nmap n-am mai pus la socoteală, OpenSSL, Ncat. Eu astăzi o să vă arăt două tipuri de rezolvare. Rezolvarea mea, care am descoperit-o singur, și rezolvarea care am găsit-o cu ajutorul acestei cărți. În fine, haideți să nu vă mai țin în suspans, că ați văzut, eu vorbesc mai mult decât este necesar. Și în primul rând, o să, nu vă dau detalii la cele exemple pe care le-am testat, că nu au legătură cu acest level. În schimb, o să deschidem cartea OpenSSL Cookbook, ediția 3. După cum puteți observa, linkul dat de ei, foarte interesant, dacă vă apucați voi să citiți pe aici, veți descoperi mult mai multe lucruri. Și are Table of Contents, care uitați-vă cât de mare este structurat, e o carte foarte bună. O să vă zic și ce putem să facem cu OpenSSL-ul acesta ca să înțelegem un pic mai mult, asta din manual. Haideți să nu mă mai întind cu vorba și să trecem puțin la treabă. Avem capitolul 2, care este introducere una alta. Trecem la capitolul 2.1, cum anume se setează, cum se testează, cum îți dai enable la acest OpenSSL, și următoarea pagină, că de asta vă zic, o să vă las pe voi să citiți, e mult mai bine să citiți cel puțin acest capitol cu SSL-urile și TLS-urile. În speță, acest Connecting to TLS Service. Cum o stăteam și citeam și încercam să înțeleg, făcând și practic, desigur, în terminal, îmi prindeam urechile, cum să zice, am dat de această comandă, care este extrem de interesantă, cum ar fi OpenSSL spațiu S-Client. Nu știu dacă vă amintiți de data trecută, tot așa aveam aici niște comenzi care ne-ar fi ajutat pe noi. Eu nu am găsit absolut nimic de S-Client, nicio informație, adică gel fiind la ei pe server, am dat client, S-Client, manual S-Client, uite aici a mers, în partea altă nu mersese, sau cred că am încercat la mine în calculator și nu a funcționat, nu mai știu că nu mersese, în fine, acum văd că a funcționat, dar rezolvarea nu este de aici, să știți, o să vedeți imediat, aici ne arată legăturile din ce văd, wow. Așa, bun, și cum am văzut eu această sintaxă de aici, m-am apucat să o studiez și să o și încerc. Bine, ne explic aici, desigur, dacă citim cu atenție, absolut tot ce se întâmplă. Și, înainte de a trece să facem rezolvarea, vreau să intrăm puțin în manualul de la OpenSSL.
ca să știți și să vedeți cu ochii voștri cam ce anume știe să facă acest OpenSSL, care eu am impresia că o să-l folosim extrem de mult pe tot felul de CTF-uri de acum încolo, căci iată, zice că creează și managuiește, adică ține evidența, să zic așa, a cheilor publice, private și cu parametrii lor. Deci, pe scurt, știe să facă chei criptate și publice. Știe să lucreze cu operațiuni criptografice, din ce se poate vedea. Știe să creeze certificate, cum ar fi CSR-uri, CRL-uri, certificat de tip X509, certificări de aprobare, ca să zic așa. Nu știu sigur dacă știe să facă și certificări pentru site-ul web, dar important e că știe să facă, să genereze anumite certificate și să le și auto-semneze. Ce mai știe pe aici din ce ne scrie? Știe să calculeze digi de la mesaje, autentificarea codurilor de la mesajelor, una alta, criptări și decriptări cu cifruri. Ia uitați-vă ce știe să facă, super interesant. Desigur știe să creeze clienți TSL, TLS, să testeze diverse servere. Cu comanda asta o să fim noi, de fapt cu comanda, cu acest principiu, pe acest principiu o să ne bazăm noi în rezolvarea exercițiului de astăzi. Așa, știe să rezolve și să captureze, dacă aș putea zice așa, mail-uri criptate cu semnătură mime, știe să le rezolve, știe să se descurce cu ele, să spun mai așa mai bine, și tot felul de alte chestii, uite, generații și verificări de timestamp request-uri, adică ce se întâmplă pe server, una alta, etc., etc. Că văzând toate chestiile astea, deja este extrem de super șmecheră comanda. Bun, acum că știm cu ce avem de face, dacă ne uităm prin manual pe aici, că eu de asta zic, nu am găsit din prima, dar având această carte, m-am dus în manual și am căutat și eu S-Client, care, atenție, este diferit de comanda pe care eu v-am arătat-o mai devreme în manual, pentru că acolo a fost puțin mai derutant situația. S-Client, să căutăm în interiorul la manualul nostru, ajungem la acest rând unde zice This implements a generic SSL TLS client which can establish a transparent connection. Exact ce ne interesează pe noi. Implementează un client generic care știe să facă legătura între conexiunea serverului și a localhost-ului prin intermediul SSL-ului, adică Secure Station Connection sau cum se numește acest server. Asta m-a interesat pe mine. După cum puteți vedea, nu ne arată foarte multe detalii, după care am stat și am căutat de unde a scos comanda connect. Păi am descoperit o altă șmecherie. Dacă v-ați uitat cu atenție, unde am căutat noi S-Client, face parte, deci S-Client sau S-Server sau S-Time face parte din niște subcomenzi, da? Subcomenzile lui OpenSSL, dacă vă uitați cu atenție aici, comand sumarii și multe alte lucruri. Ei, nu știam nici eu până acum câteva zile că poți să faci manual de la OpenSSL, liniuță, atenție, ca să incluzi o subcomandă din ce era în manual. Și în cazul nostru, o să includem aici S-Client. După cum puteți observa cu manual în față. Dăm Enter și ia uitați-vă, doamnelor și domnilor, minune, minunată, dacă pot să spun așa, foarte multe sintaxe și de ne prindem urechile. În schimb, jos avem ceva descrieri, ceva explicații și, desigur, o să găsim și comanda noastră cu connect, care, dacă ne uităm cu atenție și de aici, vom observa că, bine, acest site este de fapt localhost-ul. Noi putem să punem fie numele site-ului, fie IP-ul, fie, în cazul nostru, localhost. Dacă e vorba de un site, nu poți să pui localhost. Ne arată și sintaxa cu două puncte, după care urmează portul. După cum se poate observa, exact ca în manual, doamnelor și domnilor, ia uitați-vă. Connect, host, două puncte, port. Ceea ce o să ne trebuiască nouă astăzi. Și am vorbit destul de mult, este momentul să trecem un pic la treabă, nu mai intru în detalii, eu acum v-am dat niște puncte de plecare, voi puteți să vă mai jucați cu aceste subcomenzi ale comenzii curente, să aflați mai multe detalii din manualele lor. Bun, sunt foarte multe lucruri de vorbit, de aceea o să încerc să mă rezum la strictul necesar, să nu ne întindem foarte mult cu lălăiala, dacă pot să spun așa. Așadar, cunoscând aceste aspecte și urmând indicațiile din această carte, eu am reușit să mă conectez la ei. Fiți atenți aici, domnilor și domnilor, o să vă fac comanda OpenSSL S client spațiu minus connect
conform manualului și conform sintaxei de aici, așa, după care punem localhost, da? Sau putem să punem 127.0.0.1 și să punem două puncte, pentru că 127.0.0.1 reprezintă localhost. There is no place like 127.0.0.1. Dacă o să căutați voi pe internet, o să aflați această denumire. Desigur, sunt și, cum îi zice, tricouri făcute cu astfel de lucruri. Nu intrăm în detalii. Pe noi ne interesează, hai să ne întoarcem la definiția, la cerința celor de la Over the Wire și noi, în momentul de față, o să vrem să facem pe portul 30.001. Da? Am scris comanda aici, după cum o puteți observa, o să-i dăm Enter și uitați-vă, doamnelor și domnilor, că special am lăsat să se vadă aceste informații pe canal. În curând o să le scoatem, vă arăt și cum se scot. De ce? Pentru că au legătură cu ce am făcut noi în urmă. Dacă ne uităm cu atenție de sus, începând de sus, după ce am dat comanda noastră, avem, uite, și informația connected, care era undeva pe aici, dacă nu mă încerc, connected comments. Era doar, la noi apare connected 00003, este un fel de număr dat al serverului pe care doar el îl înțelege. Nu contează ce număr e aici în paranteze, în fine. Ce vreau să vă zic este faptul că dacă ne uităm cu atenție, o să vă explic un pic și despre lucrurile acestea, ca să nu fiu rău, dar nu știu nicio foarte bine. În schimb, dacă ne uităm așa la o prima aruncare de ochi, să zic așa, observând direct un certificat de server care, uitați-vă puțin cam cum arată el, sintaxa acestui certificat, seamănă extrem de mult cu o cheie publică sau o cheie privată. Noi, undeva la levelul 12, dacă nu mă înșel, am avut de-a face cu o cheie privată pe care am copiat-o la noi în calculator și arăta ceva de felul acesta. Cu caractere, cu end, bine, acolo end cheie era. Vedeți, încep să se reflecteze în exercițiile curente și lucrurile pe care noi le-am făcut în urmă, că n-au fost degeaba, o să aibă legătură toate la un moment dat. Și dacă derulăm noi mai jos, exceptând aceste informații momentan, o să găsim, desigur, și niște informații de tipul hexdump. Ia uitați-vă cât de bine arată, adică se vede, se recunoaște de la o poștă cum arată hexdump-ul, un fișier de tipul hexdump, am făcut noi acum câteva episoade în urmă. Începe să prindă contur și formă. Așa, și mai departe al hexdump. Bine, aici sunt niște etichete care reprezintă ceva certificări de la server, niște aprobări, niște autosemnături, nici eu nu știu foarte bine, dar vreau să zic că mi-au sărit în ochi foarte repede. Eu am încercat să iau unul de ăsta, să-l decriptez, adică să-i dau reverse cu XXD spațiu minus R și numele fișierului, însă nu mi-a printat absolut nimic, pentru că din ce am înțeles și că ar fi foarte securizate și sunt cam reversibile, nu s-ar putea nu decripta, da înapoi reversa decât cu cheia cu care au fost create, adică cu cheia privată pe care noi nu avem. Din moment ce nu avem, nu putem să reversăm, să vedem ce anume scrie aici în această semnătură. Eu am încercat, desigur. Bun. Mă întorc puțin înapoi și avem niște informații aici. Verify error, bine, avem și câteva erori pe care nu intru în detalii. Ne zice că n-a putut să ia server name din moment ce nu știm serverul. Bine, eu puteam să pun la final o comandă minus după localhost aici. De fapt, hai să vă arăt. Hai să vă arăt, este un control C să ieșim. Puteam să punem, de exemplu, no server name, dacă nu mă înșel. Că asta o știu din manual, dar nu o să pun acum. Ca să nu mai ne apară acea eroare în momentul în care nu știi serverul. În schimb, ce o să pun eu acum, un minus quiet, tot din manual l-am luat, vară dacă vreți, ca să ne elimine aceste informații bonus, cum ar fi semnăturile, aceste fișiere hex, cheia certificatul public și tot ce mai avem noi pe aici și să ne rămână exact strictul necesar, doamnelor și domnilor. Și ce vreau să vă mai zic, că apare aici un CN, vine de la un certificat de securitate, certificate chain sau ceva de genul, de tipul Snake Oil. Astea sunt niște denumiri date de server, care știe el să le autosemneze și le face el singur și le detectează singur, pentru că așa este programat, așa este setat, să zic așa. Fără certificările astea, serverele nu pot funcționa. Încă o chestie pe care vreau să o scot în evidență, vă amintiți de, nu mai știu la ce episod,
Se pare că avem parte și de o cheie privată encriptată, atenție, cu maximul de biți 4096. Vă amintiți? Nu știu dacă v-am zis sau nu, dar eu mi-amintesc de ce, pentru că am citit și materialele pe care ei ne le-au dat aici la Helpful Reading Material. Și după cum puteți observa, e făcută cu SHA-256 pe 4096 de biți. Practic este imposibil de spart această cheie. Extrem de greu, imposibil, e imposibil. Bun, am mai văzut și treaba asta. Haideți acum să ne reîntoarcem puțin aici jos și să facem comanda noastră. Ea funcționa și așa, dar eu vreau să o fac mai fără elementele de care v-am zis mai devreme. Hai să-i dăm Enter. Am făcut aceeași sintaxă, doar că am adăugat la final quiet. Enter. Și uitați-vă, doamnelor și domnilor, avem câteva rânduri. Câteva rânduri și bineînțeles acum rămâne doar să băgăm parola levelului curent. O să bag la întâmplare o parolă greșită. Scriem așa la întâmplare să vedeți ce se întâmplă, pentru că data trecută am uitat să vă zic despre acest lucru. Dăm Enter și ce zice? Wrong. Please enter the current password. Adică ne reși amintește cam ce trebuia să facem. O să dăm un clear the screen și ne mai conectăm o dată cu quiet. De această dată cu quiet, adică pe silence, în liniște. O să luăm parola, să o copiem și o să mergem să-i dăm paste. Da? Îi dăm enter și ia uitați-vă, doamnelor și domnilor, deja avem răspunsul. Avem varianta corectă. Corect, uitați parola pentru levelul următor. Banc. Toate bune și frumoase. O rezolvare destul de interesantă. Eu o să încerc pe cât posibil, acum că m-am obișnuit cu OpenSSL-urile și cu conexiunile lor, să fac cât mai mult antrenament la ei pe server cu această comandă. În schimb, ce am descoperit eu, că v-am zis de la începutul clipului că o să vin și cu o noutate de la mine, cum am rezolvat eu, tot așa am verificat manualele și, de exemplu, am dat manualul de la NCAT, care, tot citind pe aici, unde este, uite, care citește și scrie date across the network. În schimb, din ce am mai căutat eu pe aici, mi-am băgat eu puțin nasul, m-a interesat cu SSL, i-am dat Enter și am văzut că are tot felul de opțiuni referitoare la acest aspect, SSL cu cheie, SSL cu cifre, adică cu cifruri, ca să zic așa. În schimb, noi o să folosim varianta simplă de SSL, Connect or Listen with SSL. Da, Listen, încă o chestie interesantă. Hai să vă zic și de treaba asta cu -L, desigur, care nu doar la OpenSSL funcționează, dar, de exemplu, și la SS, și la SS, comanda SS, dacă nu mă înșel, sau la SOCAT. În fine, ideea care este extern la comanda asta, ce înseamnă Listen? Înseamnă că este un port acolo deschis care el așteaptă niște instrucțiuni, adică, cum să vă explic eu pe înțelesul tuturor, gen, tu stai și asculti pe portul X și în momentul în care te strigă cineva pe nume, să zicem, Gheorghe, tu zici da, practic el a ascultat și a răspuns, dar dacă tu strigi alt nume, să zicem, Ivane, și nu răspunde nimeni, ascultă, dar nu răspunde. Așa și aici cu parola noastră. Practic, noi dăm parola, îl strigăm pe Gheorghe și Gheorghe ne răspunde cu parola de la levelul următor. Ca să vă fac așa o explicație băbească despre ce anume înseamnă listen. Și hai să ne uităm aici. Listen, bind and listen for incoming connection. Da, poate detecta și conexiuni și multe alte lucruri pe portul respectiv. Înțelegeți? Și acum, cu această comandă, deci ați văzut cum se rezolva cu OpenSSL. Acum o să vă arăt cum se rezolvă cu NCAT. Nimic mai simplu, foarte, foarte asemănătoare cu comanda care am făcut-o data trecută. Și o să facem așa, NCAT, spațiu localhost, 2.30.001 și spațiu și dăm SSL. Da? Trebuie să-i adăugăm această, ca să știe că este o conexiune de tip SSL, adică criptată. Dacă nu-i dăm așa, nu ne va returna absolut nimic. Și acum îi dăm Enter. Aici, am făcut eu o greșeală, stai puțin, am făcut o greșeală. Înseamnă că nu trebuia să-i pun 2 puncte, trebuia să las fără 2 puncte. Îmi cer scuze, am învățat de la cealaltă comandă, nu e nicio problemă. Dacă nu e nici așa, ne uităm în manual și o rezolvăm. V-am zis că nu le memorez, nu le învăț pe din afară. Hai să dăm Enter acum. Și acum funcționează. Acum este foarte bine că ne-a băgat direct pe port, practic ne-a băgat pe listener și acum ne ascultă și în momentul în care strigăm ceea ce trebuie, ne returnează rezultatul corect.
O să băgăm parola levelului actual și o să dăm Enter. Ia uitați-vă, fix același răspuns pe care l-am primit cu OpenSSL-ul, vedeți? Este aceeași rezolvare, doar făcută sub o altă formă. Și acum o să copiem și noi parola noastră și o să mergem să o salvăm. Nano, cum avem aici? De fapt nu. Da, de fapt serii, că nu suntem în folderul curent. Parole bande și avem și parola pentru level 15, doamnelor și domnilor. Parola level, pardon, 16, mă scuzați. De asta zic, vreau să mai scot încă o dată în evidență. Încercați pe cât de mult posibil să vă informați. V-am zis, nu reușiți și nu reușiți, nu este nicio problemă dacă apelați la internet, la Google, chiar și la inteligența artificială, la ChatGPT, să-l întrebați diverse lucruri, astfel încât el să vă mai explice pe aici, pe acolo, sintaxe care nu le-ați înțeles. Și astfel o să dobândiți mai multe cunoștințe. Adică, practic, astăzi sunteți mai deștepți decât ați fost ieri, jucându-vă cu aceste exerciții practice. Nici eu acum o săptămână nu știam și nu cunoșteam aceste aspecte, dar jucându-mă cât mai mult cu ele, am început deja să devină așa ca o rutină, ca o chestie normală, ca dacă pot zice așa, da? Salvăm fișierul, asta încerc și pe voi și chiar vă îndrum să faceți acești pași pentru că o să-i faceți în favoarea voastră. Hai să facem cu Git status, apropo, am făcut și tutorial de Git și GitHub, nu știu cât de reușit a fost, cam lunguț și drept, dar pentru cine interesat și doritor poate să uite în playlist-uri și va găsi acolo tutoriale la cerere. Așadar, hai să urcăm acest, de fapt, git add.all și dăm git commit -m și o să scriem rezolvare sau rezolvat level 15-16, enter și git push. Git status, să verificăm e totul în regulă și cam asta a fost și cu episodul de astăzi, doamnelor și domnilor. Nu cred că mai am ceva de adăugat sau de spus, decât să vă urez o zi faină, o seară faină, depinde când vă uitați și noi ne revedem și data viitoare. Nu uitați, dacă aveți ceva întrebări sau nelămuriri, rubrica de comentarii vă stă la dispoziție 24/7. Numai bine, pa, pa!